Bună, ca și bine v-am găsit la un nou episod. Deci astăzi o să filmăm lumea lui Lucas. Asta e a doua oară că filmez pentru că primul video a filmat 17 minute și nu mă lăsa să-l postez. Și a zis, bă, atunci nu mai filmăm așa mult. Și a zis, cât ar atât m-am lăsat să-l postez 17 minute, acum doar 15, atunci o să faci videoul doar de 14 minute. Eu aș vrea să fac și de 20 de minute, dar mă lasă. Aia nu mai avem ce să facem, no. Hai să berem. Și nu uitați să apăsați acest butonaj de like să vă abonați dacă asta strângem peste 3 like-uri. O să mai postez încă un videoclip. Așa. Fac un crafting table frumos. Vreau să mai fac acolo, dar nu-i mai. Te face frumos un târnăcop și luăm piatră. Să acolo, să zice, să ia. Știu, oameni, că mă urc pe cactus pentru că îmi place. Parcur. Hai să luăm și piatră, de sus. Dăm de piatră, 3, 2, 1. Și așa luăm. Fac un târnăcop, o sabie și un topor. Unde-i toporul? Hai să luăm lemn, pe că o să avem nevoie să căutăm o mină. Nu lasă. E 17 minute. What the fuck? Și să dură ca la 5 și jumate sau 40 minute, nu știu. Așa, filma 4 minute, deci îmi place că acum ne arată minutele. De fapt am o altă aplicație Mobizen. Știu că scrie în dreapta jos, dar după, dacă aveți nevoie să filmați, vă recomand Mobizen. Bă, știu că sunt și alte aplicații de filmat, dar o să mai știu pentru că nu arată minutele și eu mereu vreau să arăt minutele. Că la azi screen rock, de cum să zice, nu le arăta minutele. Și acum problema și e ce arată. Ce foarte nașpa cum arată.
Bă, că le am. Mamă, pot să fac. Cred că dau steak-uri. What the fuck? Așa. Mă, puteți și mie zice ce se aude. Des, mă, aia. Aici, așa-i. Cărbuni. Pe aici se aude. Ușa eror, să sună prima dată cărbuni. Așa. Hai să luăm cărbunici. Bă, ce se aude? Bă, dar de unde? Mă, poate spawner? Bă, și pare rău dacă mă aud în ce și dacă s-a... Opa. Pare rău și dacă auzit că se uită de la film. Așa, hai luăm. Hai să ne facem. Ui, să ne facem. Bă, așa. Am să luat atâtea cuburi pentru 154 sau știu câte sunt acolo. The fuck? Vreau să pun aici. Până, bă. Hai, bă. Mai luăm niște cărbuni. Wow. Hopa. What the Pișălaș, ce bucici microfon activat, ci că schelete, de fapt eu pe așa înălțire pe schelete, what the fuck? Și cum stătea acolo, bă. Și mă nervează, stai să iau osul și săgeți poate fac arc. Și uitați-vă, oameni buni. Iară-i pajeri. Deci dacă iară-i pajeri, nu scrie eu pe aici. Mamă, cât iron. Poate găsi diamante. Ar fi boss de mine. Mamă, cât iron. Bă, ești nebun, cât iron. Pișă-l-aș pe tine! Pișă-l-aș pe tine! De unde au părut ăsta? Dă mâncare că mor. Uitați-vă mâncare la scămâncă. Ce era să mă bat un gulajiu? De unde apar ăștia? Pișă-l-aș pe Isu. Bine, viața asta ferite deja. Pișă-l-aș pe... Bă, fi mai la 1 minut, m-am sperat iară că fi mai 17 minute. Bă, deci dacă vă place acele scripte, să apăsați acel like. Și să ziceți, eu am uitat să zic, să ziceți în comentarii ce jocuri vreți să ne jucăm, adică să mă joc. Așa nu să fiu simplu cu niciun iron.
Așa. Ce de pică cu o zăbală. Mă trebuie capul sau toate. Coi. Băs. Da, Clipper, vezi dacă ești prost. Clipper prost. Ce handicapat. Bă, mai rău până... Clipper handicapat. Bă, cred că nu pot să mă fac full iron. Da, pot să mă fac. Bă, vă vedeți cât iron-ul, bă. Deci pus cât iron-ul. Și această termină, fuck it. Așa. Păi, clar nimeni pe cine. Deci de spawnat un zombie. Mă merg pe aceea. Mulțumesc. Poate spawner de zombie. Să poate. De dacă mai e iron. Nu trec degeaba lângă el. Ai noapte. Și nu zic că... Bă, aflat deci pe minute. Bă, deci cam atât pe astăzi. Sper că v-a plăcut. Uitați să apăsați să butonul de like și noi ne vedem cu următorul clip. Pa, pa!